Salutare lume! Episod nou Hello Comics pentru pasionații de comicsuri, benzi desenate. Un episod cu precomenzile mele lunare. După cum vedeți, le-am împărțit frumos în trei categorii și o să trec prin fiecare. Am așa magazine-uri, reviste în format magazine, niște reprinturi destul de faine. Numere 1 cu domnișoare sexy pe copertă și The Last Ronin 2 Revolution. Așa. Și mai am și serie ongoing. În total 28 de reviste. Și dacă aveți răbdare, urmăriți până la capăt acest episod și veți vedea toate revistele care le-am primit la recomandă. Bun, prima revistă din cele 28, The Last Ronin 2, acțiunea se petrece la 10 ani după prima serie. O serie destul de interesantă, o recomand pentru cei care n-ați citit-o, începând cu The Last Ronin. Cum am spus, acțiunea se petrece în viitor, mai avem o singură testoasă ninja în viață. Și povestea e chiar destul de faină. Artwork-ul iar arată destul de bine. Acesta este un one shot, dacă bine știu. Există și o variantă hardcover la el. Da, chiar arată super, super bine. Deci, recomand Last Ronin, începeți cu prima serie și ajungeți treptat și la aceasta, merită citite. Voi continua cu această revistă primită gratis, este un număr special, Trick or Read, Captain Marvel, similare cu cele de la Free Comic Book Day. Arată destul de interesant. Destul de bine. The Marvels. Da, asta a apărut anul trecut. Cel mai probabil au rămas o grămadă de reviste de genul pe stoc. Voi continua cu o serie de reviste de la Zenescope cu coverurile lor interesante. Myst, Dragon's Guard este un număr special de 48 de pagini. Încă mâna pe revistă. Este o serie fantasy. Și arată grafica destul de bine, violentă în stilul ăla clasic Zenescope. Vi le-am mai recomandat și anterior, că merită să le citiți sau să încercați să le citiți dacă găsiți pe, nu știu, digital sau ceva, vă faceți o idee. Așa. Ăsta deja cred că l-ați mai văzut. Reclama asta de pe spate. Zenescope din nou în casă. Van Helsing, Bounded by Blood. 31 pages of content plus reclame. O reuniune de familie avem aici, cu Liesel Van Helsing în personajul principal, ca personaj principal. Tot felul de monștri, acțiune, tot ce vreți găsiți în revistele astea de la Zenescope. Pe lângă coperțile alea interesante,
chiar arată super bine. Avem aici și variant cover-urile. Ăsta e destul de fain. Și ce avem noi acum aici e cover A. Și bineînțeles reclama ce ați văzut-o și mai devreme. Green Fairy Tales, Valentine's Day Special, Lingerie, Pin-Up Specials, Special. Să încurcă cuvintele în gură de la coperta asta. Ceva poveste. Arată bine. Aș încep pin-up-urile. Pe Cinderella, pe Lisel Van Helsing, nu cunosc eu toate personajele astea, Gretel, Baba Yaga, Baba Yaga, nu chiar babă. Interesant. Această revistă nu este pentru minori, să știți. Arată foarte bine desenele astea. Interesant. Acum, tare multe nu pot spune despre ele. A scăpat vreunul. Așa. Cam asta ar fi revista. Specialul. Și reclama ce ați văzut-o mai devreme. Con Lisel Van Helsing în rolul principal. Un anual. Bride of the Night. Lisel Van Helsing, descoperi ceva secret, întunecat și evident că trebuie să rezolve problema. Nu arată rău, chiar deloc. Chiar super, super bine. Da, interesant. Mie îmi plac chiar foarte mult poveștile astea horror, deși revistele astea nu sunt mele, dar nu mă cam pot întinde la toate seriile de comicsuri. Not bad, not bad. Și nimic special pe partea din spate. Elvira, Meets H.P. Lovecraft. General, astea sunt miniserii. De data asta e de la Dynamite. Spus că sunt cam serii horror toate în general. Personajul ăsta e un personaj destul de vechi în lumea comicsurilor, din câte știu. Pic de reclamă la Raid Sonia. Interesant. Iar poveste cu monstruleți, dar nu e la fel de horror sau să zic așa violentă cum și cele de la Zenescope, dar arată destul de bine. Asta e de la Dynamite. Dynamite scot destul de multe serii cu Vampirella, Red Sonja, nu mai scap acum, dar au destul de serii interesante. Și ultimul număr, dar nu ultimul număr, e un ultim special comics. Următoarele o să fie toate magazine-uri, majoritatea, numere noi. Este un număr special, mă repet, cum am spus mai devreme, de la Creepshow, le-ați mai văzut seriile astea. E scrisă de Joe Hill. Wolverton Station. Are o singură poveste din câte văd.
De obicei erau două povești pe revistă. Să fie cumva cu două cover-uri. Nu. Arată destul de bine. Întoarcem la stilul ăla un pic mai violent. Not bad. Joe Hill chiar are o serie destul de interesantă de comicsuri scoase la DC, la Black Label, dacă nu greșesc. Nu mai știu cum îi spunea la imprintul ăla, tot serii horror. Vârcolacii. Pare interesantă. Tot am zis că o să fac un video cu seriile astea Creepshow, pentru că sunt deja două volume și vreo 2-3 specialuri, ceva de genul. Și acum voi trece la magazine-uri. Voi continua cu seria de magazine-uri. Am acest The Savage Sword of Conan. Am impresia că e o serie limitată de 6 numere. E într-un format mai mare decât de obicei și conține povești mai vechi, din câte știu. Poate greșesc. Da, artwork-ul, spun sincer, nu m-am documentat de serie. Îi chiar arată super bine și îi format alb-negru, deci chiar îmi place foarte mult cum arată. Asta chiar nu m-am uitat să văd dacă sunt povești noi sau sunt reprinturi la poveștile mai vechi. Da, arată super bine. Și îmi place și cum e făcută revista. Practic cei de la Titan Comics au câștigat licența să publice Conan și de aia le vedem la ei. Cei de la Marvel, din câte știu, au pierdut licența, dar chiar arată foarte bine. Deci dacă cumva ați ratat revista asta, vă recomand să o căutați prin comic shop-uri. Merită. Da, cred că sunt povești noi, numai printate în stilul ăla mai vechi și în alb-negru. Așa. Penthouse. Nu prea pot să spun mare lucru despre revistă, că e sigilată, n-am desfăcut-o, dar evident e ceva 18 plus. După cum vedeți și pe copertă îi pus să nu se vadă, e un cover H. Puteți căuta variant cover-ul pe internet, că îl găsiți. Așa, deci o revistă 18 plus. Și mai am magazine-uri. Vampires Carmilla. Încă pe toate în video. Tot așa, povești horror, format al negru și am impresia că și acesta este un reprint, dar nu. Da, chiar arată super bine. Deci chiar super bine arată. Fain și reclamele Monster Bash, se asalte reviste. Cred că am avut un exemplar de la într-un video anterior. Și în stilul ăla vechi al comicsurilor horror de
prin anii, mai știu, 60, 70, ceva de genul, poate greșesc. Dar chiar arată foarte bine. Asta numai. Ceva mai modern stilul. Cam aici găsiți toate revistele apărute. Nu știu, cred că e o dată la 2 luni publicată. Așa. Și copeta aia e super awesome. Voi continua tot cu un număr din Vampires Carmilla Yearbook, acesta este un anual, conține tot așa mai multe povești, al negru, stilul similar cu cel de mai devreme, chiar arată foarte bine, recomand, nu știu dacă se găsesc în format TPB sau HC-uri, da, chiar arată super, super bine revistele astea. E norocos ăla care și l-a cumpărat, nu eu. Așa, și în continuare o să am tot magazinuri. De data asta un Judge Dredd magazine, Night Terrors, numărul 465, tot așa, mai multe povești, de data asta mai colorate, puțin decât revistele anterioare, artwork-urile total diferite de la poveste la poveste, se și poate observa. Că seriile astea nu sunt foarte populare la noi. De fapt, în general, benzele desenate nu sunt tare populare la noi, comicsurile. Așa. Și mai am că câteva 2000 AD-uri. Nu o să mai trec prin ele, că le-ați văzut, dar cred că astea sunt ultimele care o să mai îmi vină. Am renunțat la abonament. Numărul 2366 mi s-o cam dat un pic peste cap, 67, și pierd câteva numere și destul de greu să le recuperez din spate, 2363 și numărul 2364, cover-uri destul de faine, am spus, serii nu foarte populare la noi, dar cu povești destul de interesante. În continuare vă voi prezenta și seriile ongoing și ne apropiem încet de final de episod. Partea de serii ongoing, cum spuneam, Dead by Daylight, numărul 4, știți jocul, Hack Slash, Back to School, numărul 3, mai mult o să le înșirui, vă las să admirați coperțile, Van Helsing, Vampire Hunter, numărul 2, The Ribbon Queen, ultimul număr, 8 din 8, Conan, seria ongoing, numărul 8, Crashdown, numărul 2, Basic Instinct, stai numărul 3, practic sunt 4 numere, parcă, Blade Runner 2039 și singura revistă de la DC, John Constantine, Hellblazer, Death in America, numărul 2, de la IDV, Zestoasele Ninja, numărul 11, Covera. Și ultimele două reviste sunt din
seria The Walking Dead, numărul 84 și numărul 83. Le-am pus fix invers. Cam acesta a fost episodul. Mersi de vizionare și ne vedem în curând cu noi videouri. Salut!